cum a fost problema ca doua care din mai mult. Hai poliția să vezi, crapă girofarul, că ăștia ar merita aici să rămână. E frică să te ia. Hai, dă-i, hai! Dă-i că merge. Gura măi. Uite și pe ăla, bă, ce... Vei aici! Uite-i pe ăla, bă. Care? Aici! Da, și mine, ce s-au făcut ăștia? Face milițianul, bă. Milițianul.